În această sfântă zi de Paște vi-l prezint pe Ionuț de la Matești, tunetul României. Sunt Ionuț Mateștiu și vreau să cânt pentru iubirea mea și viața mea. Și m-am gândit la ea toată viața și sufletul meu. M-am gândit la tine, m-am gândit la tine, iubirea mea. Dacă vrei să fii cu mine, ai plecat departe, ai plecat în străinătate și m-ai lăsat de unul singur. Dacă suferesc în viața mea, la mulți ani iubirea mea. A venit Paștele și am zis Hristos a înviat. Iubirea vieții mele, supărările care trec, asta este iubirea mea și suferesc pentru ea. M-am gândit la tine,